Hei, salutați-vă! Ce? Doamne, ce porcărie, îmi zice că spectator. Sau spectator? Nu spectator, pot să sparg, nu? A, nu spectator. Aha, tu vii la fără cabel. N-am mai postat de mult, știu. Îmi pare... Ups, am dat cu limba în microfon. Îmi pare rău că n-am mai postat de mult. Pentru că... N-am mai putut, n-am mai asta, n-am mai avut chef nici eu. Etc. Știți? Și ăla... Da. Nu știu de ce mereu e unul aici care e invizibil și vă întrebați de ce mi-e așa de handicapat skin-ul. Știu. Joc Optifine și mi s-a dus skin-ul aiurea. Porcărie. Dar îmi place să joc Optifine, nu știu ce Optifine am. HD, Ultra, A8. Da, A8 mi se pare. Așa, o să fac bețe, nu să mai irosesc lemnul, să fac un crafting table pentru... LOL, lemnul meu! Omorâm văcuțe, no? Altceva nu știm să facem. Bă, carnea, doamne, unde să... Water damage! Urăsc water damage-ul. Deci pe bune, urăsc water damage-ul și știu că am prins numai 2 iron. Apar n-am de unde am prins eu 2 iron. Și tot am văzut o poză pe Facebook că unui hacker că avea din ăla de VIP. Și s-o dat acolo și s-o luat nu știu ce și porcărie și uite un Apple. Aș vrea să joc pe Mineplex. Chiar aș vrea. Dar nu se puedo. Nu se puedo. Dacă aș avea cont premium. Oh, ce bine ar fi. Ar fi perfectos. Numai fraierelul de mine n-are cont premium. Și nu se puedo să mă joc pe Mineplex sau pe MCSG când joc survival games sau să încep SG Hero sau... Știu că am început o serie de MK pe SV gen și să filmeze vreo 2 minute și am prins o peșteră, mereu știu că aici sunt peșteri care e mult iron și fac. Da, știu că am început o serie de Block Party care n-am mai continuat-o. Da, porcărie, porcărie. Uite-mă de aici, mă. Tu mie crezi că îmi furi iron-ul? Tu nu știi tactica mea, mă. Odată am avut jumătate de stack de iron. Vă vine să credeți? Și am murit din water damage. Lag. Uitați-vă și voi. Doamne. Am ceva iron, nu mă plâng. Am 16, care e prea puțin iron, 16 zic eu. Facem și noi pe aceea 8 torțe. Nu? Că 4, 2, 8, nu? Frate. Frate, mă lași, mă. Scârți, acolo-i DMD, nu? Opa, și cât DMD pe aici. Vedeți pentru ce îmi trebuie mie lemnul? Vedeți cum îmi folosește crafting table-ul? Vedeți și voi. Să mai iau așa, bă. Ăsta are pickaxe de iron. Și-o luat un DMD. Habar n-am de că. Dar au luat un DMD. Hai să punem capul ăsta pe noi. Am luat capul. Da, și o să încerc să fac la fiecare videoclip câte o miniatură personalizată. Încerc, adică o să-mi fac un selfie și, nu știu,
etc, etc, stai, adică las, mă duc eu așa. Adică lasă, lasă, lasă. Eu sunt verde. Nu, am înțeles greșit. Așa. Mergem și mi-am deschis timerul. Vrea să joc pe mine plec? Și voi, v-am mai zis. Nu? V-am mai zis, nu? Frate, de ce tu faci oferte? Că nimeni nu... Ăsta. Și... ce-am vrut să vă zic? Stați puțin, stați puțin. Aici iron-ul meu. Mai facem un furnace și facem un stick. Nu? Stick. Da, stick. Așa. Ce-am pe mine? Buți. Atât. Cât iron? Aoleu, nu mai am destul iron. Fost să-mi fac o sabie de iron. Și fac. Mâncăm. Dau mâncare pe iron. Da. Îmi fraierește. Îmi fraierește. Ah, ok. Am și un apple. Da, ce minți, frate. Nu, nu minte, nu minte, nu minte. Atât. Așa mai bine. Sam 4, nu? Încă 2 de la sabie, frate! Căutare de iron. Găsire de iron. Hai să-mi iau și câta gold. Da, m-a găsit cel mai puțin iron. Nu pot să cred! Ce? Eu am fost aici. Stare. Sorcova, vesela, să trăim, să îmbătrâniți ca un măr, ca un păr.
etc, etc. Filmăm de 10 minute. Și trebuia să se facă ăla. Așa. Hai să mergem, că știu că e un chest cu sabie de diamond și unul cu golden apple enchantat. Și o să mor din water damage, așa cum bănuiam. Da, am fost după un iron ingot din ăla. Să-ți puțin. Ce că spectator porcărie. Primul care a murit. Păi da, și cam atât cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, dați un like și noi ne vedem în următorul episod. Pa, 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 pa. Ia sarcu.